Bună ziua! Astăzi facem o listă. Nu vă dați în seama copilul ăla cu care n-are cagulă că e un prost. Începem! Bun. Aia e a mea! Da, nu. Așteptați să mă duc la loc. E a mea! E a mea, eu am făcut-o. Hai, dă-i-o. O ia lui? Bă, dar noastră. Ok, nu vă dați în seama copiii proști. Ce? Cine? Suntem gata să plecăm. Haideți, te atac! Uite cum... Ian! Ian! Ia-ți poziția! Mi-a zburat glonț. Opa! Minus o viață, Mihai! Mihai, minus o viață! Nu, că am luat-o de la început. Îți la reîncărcare. Nu fac, ai două. Trebuie să aveți glonțele la voi, nu mai veniți să le luați. Ia-și cuțitul. Ia-și cuțitul. Very hard. Ok, copil cu un dick pop. Aici mai mulți atacă. Am plecat să iau gloanțele. Iau gloanțele, ce faci? Aici l-am pregătit. Lasă grenada. A luat Iosif. Bine, așa este. Unul minus. Dați bandajul care l-avem. Băi, Mihai, câte vieți avea înainte? Nu știu. Dar avea două. Înseamnă că acum am doare Mihai o viață. Mihai, ia o viață. Gata, 3 vieți că m-a dat cu bandajul. Și-a dat cu bandaje. Ok.
bandaj. Două vieți. Dă-l bandaj. Nu! Două vieți nu se dă bandaj. Puneți. La două vieți nu se dă bandaj. Nu, ai două. Ai una. Gata. Du-te la bandaj. Taci. Mă duc să colectez glonțele. Asta e. Scuzați că acum am pus la asta din nou atacă. Vreau să văd cum trage asta. Trage foarte puternic. Știu. Trebuie să zic, sper să nu mai ne distrugă. Eu am degetele amă. Scuzați, l-a jucat prea mult Fortnite. Dai tu, eu sunt cel mai bun. Bun, e mort. Vedeți că și el mai are o viață. Eu mi-a dat cu vindiciu. Eu nu mai dau nimeni. M-am dat cum bratează. A, numai bine, glanțe. Nu e împotriva regulilor. Hai, retragerea. Unde-i bandajul? Unde-i bandajul? Dă-i doar. Vezi, ai grijă. Mai am două vieți. E al tău ăla. Acolo e al tău. De ce l-ai luat? Acolo e al tău. Mi-am tras aici acum. Ba da. Bine. Da-mi-l. Mișcare! Da, și! Ok, mai am o viață, acum depinde asta. Așa în pauză. Asta e arma mea. Astea sunt armele care le avem. Dar... Na, acum o să vedeți pixel.